Salut, prieteni! Astăzi am să vă istorisesc o întâmplare de demult, de pe vremea în care eram elev de liceu, iar în vacanța de vară eram nevoit să fac practica productivă. Pe vremuri, la temelia procesului educațional, exista un principiu foarte sănătos menit să asigure tinerilor, la finalul studiilor, un minim de experiență în meseria pentru care se pregăteau. Pe baza lui, teoria se completa cu practica, iar elevii liceelor industriale prestau o activitate productivă în întreprinderile cu care școlile aveau astfel de contracte. Așadar, la sfârșitul anului 2 de liceu, mi-am desfășurat practica în secția de strungărie a întreprinderii mecanice de material rulant 16 februarie. Nu eram străin de o astfel de activitate, întrucât mă deprinsese cu ea în cadrul atelierului școală. Am fost repartizat la un meseriaș în vârstă, pe un strung antic de tip Iosif Rangheț. Bătrânul tocmai își montase o plăcuță Vidia, marca Poldi, pe cuțitul de degroșat și dorm de o țigară, m-a instruit rapid, punându-mă să execut o operație simplă. Înainte de a pleca, m-a avertizat asupra unei posibilități a ruperii cuțitului, așezând potențialul eveniment sub incidența pedepsei soldată cu smulgerea urechilor. În pofida avertismentului, am făcut țăndăr plăcuța la primul contact cu materialul. Am oprit stungul și am turit-o înainte ca bătrânul să mă înhațe și să-și pună în practică amenințarea. M-a ajuns doar ecoul sudălmilor și amenințărilor proferate de către păgubit. La revedere, prieteni!